Norul de fum din zona Cernobâl nu va ajunge în România. Ministerul Mediului a anunțat că nu există niciun risc pentru populație și că situația este monitorizată în timp real. Îngrijorarea a apărut după ce imagini satelitare au arătat un nor de fum vizibil deasupra zonei de excludere din nordul Ucrainei, în apropierea fostei centrale nucleare de la Cernobâl. Fenomenul a generat neliniște în rândul populației din țările vecine, inclusiv România. Zona de excludere se întinde pe aproximativ 2600 de kilometri pătrați și a rămas nepopulată după catastrofa din 1986. Pădurile și vegetația din regiune conțin particule radioactive, în special cesiu-137 și stronțiu-90, care pot fi eliberate în atmosferă atunci când vegetația arde. Concentrația de particule radioactive scade exponențial cu distanța față de sursa incendiului. La sute de kilometri departare, contribuția la doza de radiații este, de regulă, neglijabilă față de iradierea naturală de fond. Ministerul Mediului a precizat că rețeaua națională de monitorizare nu a înregistrat nicio depășire a limitelor de avertizare. Autoritățile asigură că orice modificare semnificativă ar fi comunicată imediat publicului. Sensibilitatea față de subiectul Cernobâl este explicată de memoria anului 1986, când explozia reactorului numărul 4 a eliberat cantități uriașe de material radioactiv în atmosferă. România a fost afectată atunci, iar memoria colectivă a acelor evenimente rămâne vie. Deocamdată, autoritățile române spun că populația nu trebuie să ia măsuri speciale. Monitorizarea radioactivității continuă, iar datele sunt actualizate în timp real.